Salutare toată lumea, bine m-am găsit la un nou episod, un unboxing al unui microfon numit Trust GXT 244 Buzz, un microfon de streaming. Este un microfon de streaming de la Trust, se vede și aici. Și vreau să vă spun câte ceva despre el și după aia îl deschid și îl asamblăm. Există mai multe tipuri de microfoane, de exemplu, cel cardioid, cel bidirecțional sau cel omnidirecțional. Să vă explic cam ce fac aceste trei tipuri de microfoane. Cel cardioid înregistrează sunetul din față, foarte bun pentru cel care face streamingul. Cel bidirecțional înregistrează sunetul față-spate, foarte bun pentru două persoane care fac stream, adică eu stau aici și persoana aceea stă acolo, foarte bun. Și cel omnidirecțional, care înregistrează sunetul din toată camera în mod circular. Bun. Are diafragma mare de 50 de mm și captează frecvența de la 30 de Hz până la 18 kHz. Are un sample MP16 bits la 48 de kHz. Acum că am spus despre el, nu am spus absolut tot, dar am vrut să-l deschid cât mai repede. Așa. Îl deschidem cu frumosul ăsta. Ușor ca să nu ne tăiem. Bun. Stați. Bun. Bun. Acum că am scos folia de pe el. Așa, acum lucrul cel mai satisfăcător. Ce îmi place cum se deschide. Cât de bine e sigilat. Avem și un aptipil de la Trust. Instrucțiuni. Și microfonul. Are un cadru metalic, din ce simt eu. Este foarte răcoros la atingere. Tot ușor. Nu puteți spune că nu arată bine până la urmă. Adică uitați-vă și voi. Rupă ceva. Vreau să am mare grijă cu el. Arată perfect. Foarte plăcut la atingere, foarte bine făcut. Bun, îl punem și pe acesta aici. Dacă îi pot să-i spun așa, mini trepiedul care stă microfonul. Și acesta este metalic și el este foarte rezistent. Place, chiar îmi place. Da, foarte tare. Bun, îl punem și pe el aici. Și avem și cablul de 1,8 metri care îl conectăm la microfon și la calculatorul nostru sau la ce vrem noi. Stați așa, să-mi dau seama în ce... Așa. Bun. Uitați cum este cablul. Este foarte lung, nu o să-l deschid acum. O să... Astăzi? Mai greuță asamblarea asta. Se înfiletează aici. Foarte bine, foarte bine. Ușor. Cred că este gata. Foarte tare. Da, perfect. Apropo, acesta se poate... Stați, nu vreau să fac vreo prostie. Acesta se poate duce în orice unghi vrem noi. Adică este absolut perfect. Dacă stați să mă întrebați pe mine.
Îl înșurubăm așa. Stați că am făcut o prostie. Nu, Mario. Nu strica și acest lucru. Nu. Gata. Bun. Bun, acum că este înșurubat stă fix. Presupun că trebuie băgat microfonul pe aici. Stați că aici e un skepsis. Cred că m-am prins. Da, aparent m-am prins de cum să treaba. Trebuie să tragem de aceste două clapete ca să se deschidă mai mult și să intre... Bun, acum că stă bine, cam așa arată. Și cam așa se aude cu microfonul cel nou, Trust GXT 400, nu, 244, am greșit eu, sunt praf. Se aude foarte bine, uitați dacă dau cu degetele în el, este foarte sensibil de altfel și îmi place cum se aude. Sper să vă placă și vouă. Cam atât a fost și acest unboxing. Sper că v-a plăcut. Nu uitați să vă abonați, să dați like, share și subscribe la mine. Evident. Pa!